vrei să fie mai... Auzi, eu cred că are instrument coloane. Vezi, muie, poate e în loc. Dă-te în pula mea. Hai, nu mai trece. Nu mai trece. Nu mai ție pânile, băule. Nu mai trece asta, știi? O balansa, mă. Nu știu ce face el. El în loc să intre în viteză, în curvă cu viteză mare și lin, el lucește din volan. Da, dar nu. Ai înțeles? Nu-i face balanță. Mai face balanță. Poate să arăce de cur imediat. Ce-i fac, mă, cu ăla, că nu înțelege? Auzi? Nu mai am la viteză mare, dacă a plecat, nu mai rede. Da, te-am stat ca un știor bine de când lângă ea. Uite așa, ce frumos ai intrat aici. Așa încet, așa, da. Nu, mucicatora, bambula mea. Ia o pasă. Acum țineți-vă bine. Pune-mă pe balustradă. Pula mea. Mă scot de la 2 ori înapoi să văd și o mașină pula mea. O fi și una bună în pula mea, duci mă pică pula mea. Asta-mi ce bicușile. Asta-mi pula mea că mai vin tirul pe aici. Eu nu mă zic. Pula mea, mă, măcar de Nu și audi. Am zis că și te curzi, nu, să mă pula. Te curzi. Ce vorbești, mă, ce Acolo, în balanțul ăla, Dă-mi morul, nevastă. o ținea din gaz. Să mă la revedere. O ținea din gaz, n-avea unde să te ducă. Trebuie să-i arăt o... Te pun eu pe aici, nu stai bine. Ați muncit prea tare, mă, nebune. Bă, micuțe, ce mă am la mă, pula, că m-am început. Aici iar mă mare spune că... Mărle, suntem... Mărle, mă, deja îți faci ceva pula mea. Micuțile mea. Dar dai seama ce măi ar avea micuțul de fraier. Dacă ne răstoarnă, bă, n-am vrut. Bă, pare rău. M-am zăvit, ați făcut ceva de aia, te-i pula de sărău. Auzi, când merge, mă, că mașina... Te-i pula mea, să mai răstura mașina. Și o să le zic la toți prietenii că am rămâne cu cap. Nu am fost să-i fac intră și mai lină. O parte, pot să-i Și mai mă, lină. dacă vrei, dacă nu știe, mă, pula mea, ce vrei? Și camera și-a fost-o. El are probleme și cu volanul. Băi, micuțule, lasă-mă cum te-am băgat. Băi, micuțule, lasă-mă, mă sunt și tirul pe aici. Mai sunt și tirul pe aici. Auzi, mă fac bănții, gata. Băi, lasă-mă. Oricum nu o să te trec pe YouTube, îl bag. Și fața mai sta, băule. Bag pe și bag așa te duci. Ești împită la Constanța, cu roatele în sus, aproape de Sighișoara. Chiar că, bă.